bună, asta e partea a ultima noastră serie, că s-a închis camera. Deci este partea a doua, s-a închis camera, na. Noi vorbeam cu pereții. Deci am început să lucrăm aici la casă. Casă, da. Aici e partea de jos, ori fi o casă mare, ori vedeți voi, ori fi mișto. Bun, fii atent, hai să te învăț o șmecherie. Care? Pe ce parte vrei să ai ușa? Pe asta? Da. Sau pe junglă? Cred că pe junglă. Ok. Și aici o să fie două uși. Facem o potecă. Și să ajungem acolo și acolo o să facem ceva unde să cafea o... Facem o piscină, poate ceva de genul acesta. Probabil că mulți vă întrebați de unde piscină, de unde au eu apă. Fac găleți din aer. Avem de nu știu. Da. Super. Nu mai am leu. Haide încoa, că l-am luat pe tot. Bun, hai să revenim la clip, că am uitat. Deci or fi așa, doar că tavanul or fi de 4 pătrăcele. De aici or fi ușa. Trebuie 2 etaje. Să vedem de aici or fi. Cum crezi tu? Ia de-te. Nu, Ana, nu, ai greșit. Da, un pic. Ce vreau. Vreau să facem, uite așa, Ana. Uită-te la mine, Ana. Și să punem geam. Chiar că nu vor să ne trebuiască geamuri. Nu glumă. Păi de ce? Ca să ne vadă lumea casa Creeper, de fapt. Hai, vine, ai fă cum vrei tu, da? Faci tu alea de sus, te rog. Ce? Că timp eu fac rare, alea de sus. Dar ce are? Că pot să o repar, iete. Păi vine cu un strat mai încolo. Cum că ce? Nu pică. Fix? Am uitat că suntem la clip. E normal, asta încerc eu să explic. Bun, deci, ne-a cam zăpăcit aici un pic. Uite așa. Bun, hop, hop. Hop, hopă. Hopa, ganga. Hopa, ganga, star, te vezi, hopa, ganga, star, îți dau. Am eu. Hopa, ganga, star, or să... Hopa, mama. În alt or să trebuia să fie. Și de ce acolo. faci, mă, acolo? Eu uitați, prieteni, într-un fel, pentru că voi sunteți abonați mei și vă cred ca niște prieteni. Și abonați, că n-ai pe nimeni neabonat. Când or vă abonați, or să fiți preferați. E pe rol. Și mâncarea mea aproape. La un moment dat vor trebui să facem nu iar se înflerează. Stai să facem patru. Nu vă temeți, nu mai stăm toată noaptea. Ui! Bravo, Maria, bravo. Să mănânc și nu să înflereți acum. Gastar. Sper că vă place Opa Ganga asta, că e amuzantă. Foarte
mai pune leșinăm. Aveți grijă că vă leșină. Unde și mie lemn? Ia, da. Ce culoare? Ce culoare avem? Hai că spun acum. Face. La Fura și Spania. Dați din gură, Ana. Ai luat lemnul? Da. Băiete. Bun, mergem să ne culcăm? Haide. Babili! Bun. Bum, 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 Mario. bum, bum, bum. Aveam clip de făcut, ai uitat? Da. Bum, bum. Scuzați-mă de Babili și de Bum Bum. Hai că am auzit un zombie. Acoperi tu? Da. Cine te bate? Ăla micu. A intrat un pitic. Mamă. Ce mic. Stai acolo. Cred că poate să repede ușor în pat. Stai un pic, gata. Hai să luăm tot lemnul din casă. Ce-mi spui? Bun, am nevoie de bețe. De lână. Doar o lână aceea, spune cealaltă. De la mine. Dă-mi foa. Dar noi avem două? Cum? Dați-ne una, o lână. Da. Erau două în ce. Așa, bun, că credeam că nebunesc. Că am lăsat voia să scape și degeaba ne trebuia. Ta-dam! Bun, haide, pune. Am format asta degeaba. Da, nu. Și punem acolo ăla, grătar, ca să-i spunem. Unde este? E, habar. Ne culcăm. Noapte bună! Așa ne zicem noi în Bună dimineața, bună dimineața, dimineața. bună. Hai la muncă! Trezește-te, putoare, ridică-te în dar picioare. nu mai vreau. Nu vrei? Nu. Dar un pic mare că eu am ăsta, topor. Tătel, uite-l aici, a luat foc. Băi, ai luat foc! Da până acum. Pielii. E, tu mergi. Măcar ne-a dat o leacă de piele. Așa, păi mie îmi pare distractiv. Sper să vă placă asta din Minecraft. S-ar putea să nu mai trebuiască lemn. Da, hai că am găsit și un porc. Alo. Așa. Alo, 1, 2, sună că vin după voi, vântele goița vouă, vă rup banii în două. De... Aoleu, scuze. Ce s-a întâmplat? Ce faci? Eu? M-am scos. Mi-ai luat ăla! Ce? Mi-a furat ăla. Stai un pic. Sau unii cu altul. Lasă-l acum. Ce? Ăla de făcut biceps și din alea. Ăsta. Nu vezi cât ai? 60... mă rog, așa unul. O să-ți dau și ție egal. Ca să avem. Tu 64, eu 64. Așa, da, dacă doar. Bun. Haide! De lu... Haide. Peste ras, Da, super pic. capitanului. Ia.
Litera lui Henry Pericol. Ia asta. Harry. Oh, gheata mea. Ironul, totul. Armura. Ce mai e? Tortele, săgeata. Oh, noi filmam în momentul ăsta. Am pierdut cartea. Mi-am pierdut cartea. Ne-a luat puțin valul. Tu nu credeai că e? Eu știam. N-am mai vorbit de mult cu voi. Deci, nu-i tot să dați like. De unde mai cos bășească? Din cer? Puterea lui Dumnezeu. Să nebun și vin acum. Am topor și am topor. Lumea vine în alt. Tu nebun. Mi-am găsit piese în apă. Meli, mâncarea mea. Cred că mai avem puțin, câte 2 minute mai avem și de acolo cred că încheiem clipul. Mai facem. Că nu vreau să vă plictisiți, că de acolo nu o să vă mai uitați, că deci vine un clip ăsta. Pe apă poate să meargă. Da, știu. Și deci ziceți că aici m-am plictisit. Ne-au ținut mult ăștia, am terminat clipul, ne spui miercuri. Da, și că nu vă mai uitați. Deci, cam asta a fost clipul pe ziua. Mă rog. Ana, pa!